dimineața și bine v-am regăsit la o nouă ediție Secrete de Stil. Sunt Maria Andrei, iar pentru astăzi v-am pregătit o sumedenie de subiecte și informații utile. Vom vorbi despre fashion, design și nu numai atât. Evenimentele speciale cer rochii de covorul roșu. Mergem în vizită la Rea Costa și vorbim despre ținute speciale. Accesoriile fac diferența, iar cele de piele sunt timeless. Despre gen și pantofi discutăm cu Laura Olaru. Vara este perioada în care vrem să arătăm mai bine. Mai târziu în emisiune vă prezentăm și câteva tehnologii noi care ne îmbunătățesc frumusețea. Will Mark este invitatul Dianei Bianca și ne dezvăluie aspecte din viața sa în cadrul rubricii Cameleonia. Rochia de mireasă are o poveste pentru fiecare dintre noi, dar ce facem atunci când nunta s-a terminat? Despre cum poate fi transformată rochia de mireasă într-o piesă vestimentară extrem de versatilă și ce avem de făcut astfel încât să o putem purta și cu alte ocazii, vedem în materialul următor. Alegerea rochiei de mireasă este dificilă, cu atât mai mult dacă nu știi exact ce tip de rochie îți place sau cum ți-ai dori să fie ea. În materialul următor vă dăm câteva idei pentru o ținută dedicată unui eveniment special. 2020 este anul nunților pe plajă, al nunților în aer liber, motiv pentru care am venit să văd ce ați pregătit voi pentru aceste evenimente speciale, pentru că miresele vor să fie cele mai frumoase întotdeauna. Am pregătit o rochie boho, din tiul de mătase, o dantelă foarte fină. Aproape când vine să mă mări din nou, cu același om. Da, superbă. Cu un spate transparent. Foarte adânc. Foarte adânc, exact. O rochie pe care o putem purta după aceea cu ușurință pe stradă, o putem scurta cu ghete, ciocate, teneș. Se poate purta cu ușurință. Pentru că în vara acestui an cele mai multe nunți se vor ține în aer liber, rochia trebuie să fie și ea în acord cu evenimentul. Avem la fel o rochie foarte frumoasă. Cu multe aplicații din dantelă. Multe aplicații, exact. Pentru nunțile de plajă. E foarte curajoasă. Exact. Deci mireasa trebuie să fie foarte una curajoasă, foarte curajoasă. Da. Cu o mini trenă. Ce îmi recomanzi pentru astfel de transparențe în zona bustului? Putem să punem cupe sau putem dubla. Ca să nu... Practic ele sunt niște rochii de showroom, dar exact. care pot fi cumva ușor transformate pe placul clientei. Da. Și în afară de aceste rochii, că poate sunt mirese care au locații mai prețioase de atât. Ai propuneri și pentru ele? O rochie cu tiul cu model, o rochie cu broderie, la fel aplicate manual. Un spate la fel de miresele care vin la voi sunt foarte trăsnețe. Ține cont de forma trupului tău și de trăsăturile tale. Pune pe hârtie caracteristicile corpului tău și trăsăturile care te definesc și abia apoi orientează-te care este modelul de rochie de mireasă potrivită. Altă minunăție. Da, este o rochie din tiul cu flori din mătase, aplicate cristalele Swarovski pe alb de data aceasta, manual. Și florile sunt tăiate tot manual? Sunt tăiate tot manual, da. Cât se muncește la o astfel de rochie? Undeva în jur de vreo 2 luni și jumătate, cam așa. Dacă alegi o rochie custom-made pentru tine, atunci trebuie să o comanzi din timp. În plus, poți alege un model versatil care poate fi purtat și la alte evenimente. Rochile de genul ăsta se pot vopsi? Da. Se poate schimba culoarea? Sigur, se pot Foarte interesant. Orice culoare? Orice culoare, asta dar dacă... trebuie să mergem la un specialist pentru acest lucru. Materialele la voi? La noi, din păcate, nu, dar se poate schimba culoarea cu ușurință pentru că sunt materiale naturale și atunci se permit vopsirea. Exact. În istorie, rochia de mireasă a reprezentat simbolic puterea financiară și prestigiul familiei viitoarei soții, precum amprenta socială. Nicu, îți mulțumesc foarte mult, mă duc la tine, îmi place. Te aștept cu drag. Paul, ne căsătorim. Nou, facem nunți de hârtie, de... Ce mai sunt? Aur, argint. De toate. Am rochii suficiente, slavă Domnului. Sirenă, prințesă, vaporoasă sau cu umerigoi, oricare ar fi alegerea, rochia de mireasă trebuie să vă reprezinte și să vă simțiți bine în ea.
De la Marilyn Monroe am aflat că diamantele sunt cele mai bune prietene ale unei femei, iar accesoriile chiar fac diferența. O pereche de pantofi sau o geantă, bine alese, pot să spună multe, iar despre ele ne povestește chiar acum Laura Olaru. Mireasa modernă este întotdeauna atentă la detalii. De aceea, geanta potrivită va completa negreșit ținuta unei mirese rafinate. Laura, pentru că nunțile sunt foarte speciale în următoarea perioadă, aș vrea să-mi arăți câteva exemple de accesorii, câteva genți pe care miresele ar putea să le poarte la o rochie de mireasă clasică sau una mai puțin conformistă. Putem purta alb, desigur, putem purta un argintiu, un auriu, un grej, da? Avem aici un pantof sanda, ceva cu care putem ieși foarte bine în evidență. Da, dacă ești o mireasă mai rockeriță. Să avem o rochie scurtă din voal, nu știu, din voal să spunem, da, cu o trenă foarte lungă, sau din cu chiul. niște, da, sau un chiul foarte explodat așa, da. Eu aș mai adăuga la toată chestia asta și niște multe lanțuri la gât, sau da? șiraguri de perle. Sau șirag de perle, da, eu sunt mai pe rock. Uitați. Eu așa m-aș îmbrăca dacă ar fi să mă mai căsătoresc. Ținuta nu este completă fără pantofi, indiferent că este vorba de rochia de mireasă sau de perechea de jeans pe care îi porți de obicei la birou. Încălțămintea poate face diferența între o ținută reușită și una nu. Putem încerca și acest pantof, care este foarte comod, e argintiu, da? Un toc de 10. Dar tocul gros îl face tocul foarte gros, comod. da, îl face foarte comod, absolut. Dar sunt mirese care stau și pe un stiletto toc foarte subțire, pentru că ea suferă o noapte, dar după aceea este cea mai elegantă și are cele mai mișto poze. Când te gândești la pantofii de mireasă, probabil primele lucruri care îți vin în minte sunt pantofii în nuanțe de alb, crem sau nude. Dar există mult mai mult de atât. Putem sau nu putem să purtăm și un clutch în condițiile în care avem ceva neapărat de purtat. Acum nu știu dacă... Eu n-am avut clutch, asta e clar, dar încălțat am fost. Dacă ar fi să mă mai căsătoresc o dată... Iarăși, da. Deci, Laura se mărită păi nu știu, tot am două timpul. nunți la activ, adică de ce n-ar fi și a treia? Îl iau Cu tot același cu- bărbat. Da, Așa. exact. Eu mi-aș pune și o borsetă, să știți. Adică ăsteia, acestui clutch, mă rog, sau acestei gentuțe, i-aș pune și cureaua și efectiv mi-aș pune o talie. Eu am avut rochie scurtă la nuntă și am fost foarte drăguță. Geanta potrivită poate fi aleasă și după material, respectiv anotimpul în care este programată nunta. O poșetă de mici dimensiuni pe care o porți în mână la recepție sau o geantă lungă și îngustă în care să păstrezi trusa de machiaj și telefonul pot fi alegeri inspirate. Laura, până la urmă, cred că cel mai important este atunci când ești mireasă să te simți bine, nu? Pentru că este ziua aceea în care trebuie să fim prințese. Tu ce zici? Că am văzut că vrei să te măriți din nou cu același bărbat. Indiferent dacă nunta dumneavoastră are loc cu 7 persoane, 8 persoane, că o să facem o nuntă cu 300 de persoane. Important 500, e 1000, 2000. Exact, important este să rămânem sănătoși, da? Și să ne iubim și să fim bine și frumos îmbrăcați. Accesoriile din piele trebuie tratate cu atenție zilnic. Un ritual de îngrijire bine pus la punct ne poate scăpa de mari neplăceri care le poate ruina aspectul. Odată la câteva zile este indicat să curățăm pielea de praf. Frumusețea nu se obține doar la medicul estetician. Frumusețea este o stare interioară. Despre cum ne putem îmbunătăți aspectul fizic prin intermediul tehnologiei vom afla imediat. A sosit momentul pentru o cură de frumusețe, așa că astăzi mergem să încercăm două tehnologii noi care promit rezultate uimitoare. Noua terapie laser funcționează pe principiul fototermolizei selective, ajungând la temperaturi foarte mari pentru a distruge foliculii, fără a afecta țesuturile înconjurătoare. Este mai puțin dureroasă față de celelalte aparate existente pe piață pentru că aplicatorul menține o temperatură de 6 grade în capul lui. Datorită acurateții și a impulsurilor ridicate și repetate, are rezultate bune pe orice zonă a corpului, reducând mult timpul de tratament și obținând rezultate optime imediat.
Câte ședințe am nevoie pentru o pilozitate destul de mare? Un pacient, în general, are nevoie cam de 6 ședințe. Contează foarte mult starea hormonală a pacientului și melanina care există în firul de păr. În funcție de acestea, se pot face între 6 și 10 ședințe. Cu o putere de până la 10 juli în 20 de milisecunde, este un tratament ce poate fi folosit pe orice zonă a corpului, indiferent de tipul pielii. Aparatul funcționează pe principiul fototermolizei selective. Modul de lucru este unul foarte rapid. Față de celelalte aparate de pe piață, el ajunge la o temperatură foarte mare într-un timp extrem de scurt. Impulsurile sunt extrem de scurte. Elysion are o rată de repetiție ridicată și folosește o energie mare cu impulsuri scurte. Oricine vrea să scape de cei câțiva centimetri în plus pe care i-a acumulat în timpul vacanțelor. Astăzi vom încerca încă o terapie care promite să facă acest lucru extrem de repede și fără efort. Tratăm laxitatea pielii, îmbunătățim calitatea pielii și scăpăm de centimetri în plus. Este un tratament non-invaziv și fără durere ce folosește o tehnologie performantă care elimină definitiv grăsimea în exces. De la prima ședință, rezultatele tind să apară, se îmbunătățește calitatea pielii, pielea devine mult mai fermă, mult mai întinsă, mult mai netedă, mult mai catifelată. Procedura reduce eficient țesutul adipos localizat, având un sistem performant cu ajutorul căruia grăsimea este separată și izolată, iar restul țesutului și fibrelor de colagen sunt protejate. Datorită radiofrecvenței multipolare și monopolare, asupra țesutului se produc anumite modificări, și anume fibrele de colagen își micșorează dimensiunile și astfel scăpăm de centimetri în plus, pielea devine mult mai fermă, mult mai elastică, mult mai catifelată, septurile de grăsime se elasticizează și astfel capătă acel aspect plăcut, celulita se diminuează și aspectul acela neplăcut de coajă de portocală dispare. Iar celulele adipoase, tot ce înseamnă celulă grasă, își micșorează dimensiunile și astfel vom scăpa în circumferință. La ce interval putem face aceste ședințe? Este o terapie unde putem veni de 2 ori pe săptămână. Este un tratament non-invaziv și nedureros, cu rezultate vizibile după 15 zile de la tratament. Asociat și cu o ușoară dietă, veți obține rezultate uimitoare rapid. Iată, am ajuns și la finalul ediției de astăzi. Sunt Maria Andrei și vă mulțumesc din suflet că ați fost alături de mine. Până sâmbătă viitoare vă urez să aveți o săptămână răcoroasă.